Data de 28 iunie 1940 este ziua în care Basarabia a fost ocupată de armata sovietică. Cel puțin de această părere sunt reprezentanții filialei unghene a Partidului Liberal din Moldova. Cu această ocazie, ei au organizat pe Piața Independenței din oraș o acțiune de comemorare. Timp de aproximativ o oră, liberalii din Ungheni au ținut mai multe discursuri despre acest eveniment istoric, după care au depus flori la Troița Martirilor Neamului. Cunoaștem cu toții, cei care ținem la adevăr, la 28 iunie 1940, pe teritoriul Basarabiei, nepoftiți călare pe tancuri, au venit rușii și ne-au ocupat. Ori acest eveniment din 1940 până în 1990 a fost denaturat, ascuns și adus pe băncile școlilor, instituțiilor, altor instituții care reprezenta statul, că am fost eliberați. Ceea ce este absolut trunchiat și neadevărat. Am ieșit astăzi cu colegii de partid pentru a comemora această ocupație, pentru a comemora acele consecințe nedorite, grave și foarte grave pe alocuri. Despre faptul că data de 28 iunie 1940 a fost o zi de ocupație și nu de eliberare, susțin și istoricii din localitate. Ni s-a spus că am trăit o eliberare, dar de fapt toate documentele de arhivă care existau, documentele de militare, vorbeau despre faptul că este o ocupație. În limba rusă se spunea în mod expres занять, занять то село, занять tot raion, занять tot здание. Ceea ce vorbește în mod elocvent despre ocupație. Potrivit reprezentanților Partidului Liberal din Moldova, astfel de acțiuni de comemorare au loc în mai multe localități ale țării.